Bună ziua, stimați clienți! În acest video vă voi arăta cum se face achitarea pentru serviciile de livrare. După ce coletul dumneavoastră ajunge la adresa noastră din România, noi îl preluăm și îl identificăm în sistem pe baza datelor pe care le-ați oferit în momentul înregistrării comenzii pe eulivrez.md. Coletul este cântărit, iar în funcție de greutatea sa, veți primi un e-mail de notificare. În acest e-mail vi se confirmă că coletul a ajuns la noi, că are o greutate specifică și, tot acolo, veți găsi nota de plată pentru serviciul de livrare. În cazul meu, costul total include livrarea unui kilogram de trimitere plus asigurarea, care reprezintă 2% din valoarea coletului. Pentru a efectua plata, apăsați butonul Achită acum din corpul e-mailului. Apoi apăsați din nou Achită acum pe site-ul nostru, îndată veți fi redirecționați către sistemul de plăți PayNet. Aici va trebui să introduceți datele cardului dumneavoastră și să apăsați butonul Plătește. Imediat după procesarea plății, veți primi o confirmare pe e-mail că tranzacția a fost efectuată cu succes. Dacă ați ajuns la această etapă, felicitări! Comanda dumneavoastră este pe drum și, în decurs de 3 până la 8 zile lucrătoare, va ajunge la adresa dumneavoastră din Republica Moldova.